Salutare și fraților și bine v-am regăsit la un nou clip. În acest videoclip o să vă arăt cum îmi șterg eu saxofonul. În primul rând trebuie să ne luăm mânușile. Mie mi-a venit cu saxofonul. Mi-a venit cu cârpa și cu așa. Dacă nu vă vine în pachet, puteți să vă comandați tot de pe site-ul de unde v-ați comandat saxofonul. Uitați că pentru mâinile mele sunt cam mici, dar intră. Stați că am făcut ceva așa. Să văd cum se aude mai bine. Le trag mai sus. Cred că așa este bine. Deci avem aici mănuși, lavetă și șervețele umede. Așa. Așa. Da. Mă îmbufnește râsul câteodată. Așa. Deci începem prima dată cu pipa. Deci, pipa o punem pe șervețel, pe lavetă, așa pe lavetă. Stați că vă și arăt cum am pus-o. Deci așa. Astăzi filmez cu telefonul. Așa să-mi pun zăpălirea cumva să nu mă așa. Luăm un șervețel umed. Așa. Așa. Și? Așa? Ștergem foarte bine. Da. Și așa cum luăm laveta. Așa, pitiș? Și îl uscăm. Așa, da. Așa? Deci este ca nou. Așa, și acum luăm saxofonul. Așa. Așa? Așa. Acum facem hornul. Așa. Lăsăm să curețe bine. Așa. Dacă vă interesează ce model am, este un Yamaha EOS 275. Modelul cu clapă aici, cu clapă albă. Așa. Prima dată ștergem instrumentul, după aceea clapele. Pentru că așa este mai bine. Trecem la clape, la cele de jos. Așa. O să vă arăt cum i-am multat muștiucul și cum am multat pe saxofon muștiucul cu ancea. Da.
Așa mai avem chiar un pic și suntem gata. Tata? Da. Îmi pare rău dacă nu se aude foarte bine, Da. dar o să încerc să fac cât pot. Da. Așa. Acum, opa, căzut telefonul. Dați puțin, fraților, că s-au încălcit aici. Așa, sper că este bine. Acum am trecut la notele de sus. Și acum la suport. Cu timpul saxofonul se va degrada, adică se va duce culoarea și se va face urât. Deci, ce să vă mai zic? Cam atât a fost și cu acest vlog. Ne revedem, pa, pa!